ursulache. Uite așa, tata! Uite așa! Mamă, dacă ai văzut, dacă vedeai ce a făcut lui Puffy... Hai! E mai mare acum, e mai mare, are picioarele mai mari. Da, dar vezi ce frumoase, curate picioarele? E gras frumos. Să-l vezi când merge, să mișcă de aici, să scură fund. Zici că e urs? Ia, fugi sus, fugi în sus. Ho! Ursul! Mur! Haide, băiatul! Băiat! Ietă, mă, gâtai, gâtat! Ietă! Ho, cuțu! Câta curoare! Stai acolo, stai! Poate vine alta nervi și sare pe mine. Hai că s-a așezat așa jos. Ei da, ei făcut?